Minecraft. Azi face portal de Nether pentru că am găsit asta. Nu te auzi. Ok, nu mă aud. Azi facem portalul din Nether. Da. Am strâns niște filmări pentru că am pierdut ceva. Am pierdut o gramă de lavă și am căutat după lavă iar. Poți să fii puțin încoa. Stai acolo că dacă nu te bat. Poate cad în lavă. Da, și mi-am făcut armură. Cum am zis. Mi-am făcut armură. Sofie, dăm teleport la tine. Mi-am făcut armură de iron și un nou skin. Dăm teleport la tine. Păi de ce? Am murit. Da. Vino aici că nu te auzi. Ok, dar dăm teleport la tine. Mersi. Mamă, ce lăgam. Ok, o să... Asta ne trebuie. Ce? Uite, vino la mine. Vino. Adevărat. Ok, nu știu unde e chestia, mai pierdut. Ok, o să mă duc eu la ea. Să iei ăsta. Bun, am revenit. Revine și tu? Chiar îmi place și mie mâna ta. Ok, am revenit și eu. Mai spar mai mult obsidian. Nu. Eu acum nu o să mai atac pe nimeni că este bun. Atacă pe cineva, că golemul nu te mai bate dacă dai pe cineva. Nu. S-a făcut una de pe 1.16. Este, de ce sparg aici? Nu pot să fac asta. Pune pauză. Bun, am revenit. Asta a fost foarte lung pentru mine, dar pentru voi nu. Da. Și pentru mine, nu doar pentru tine. Stai, de ce suntem aici? De ce suntem în lumea asta? Suntem în altă lume. Am restartat inventarul. Ce ai făcut? Ne-a restartat inventarul de la seria noastră. Tu îți dai seama? Cum s-a întâmplat asta? Am rămas pe filmare cu itemele mele, deci putem să le luăm de înapoi de pe creativ. Știi asta? Stai puțin. Meu. Stai puțin. Dăm puțin pe creativ să vedem dacă ne-a salvat fusile. Nu poți da pe creativ. Dă-i tu pe creativ. Dă-i tu pe creativ. Dar what the fuck? Dă-i pe creativ. Dar cum mi-a dat? Vreau să văd dacă e mai fosil acolo. Stai puțin că ai dat pe difficult. Nu da pe survival. Okay. Dacă nu e fosil acolo, să fi nu mai avem apă. Tu îți dai seama că am pierdut toată seria. Dacă nu e fosil acolo. Aici era casa noastră. Nu, era mai altundeva. Era la visualul ăla. Nu îmi spune că a resetat seria. Deci nu îmi spune că nu vreau să cred. Ia să-mi iau chestiile înapoi. Nu știu ce eu știu. A resetat seria. Temple fix aici e fix foarte bun. Tu cred că ai ieșit direct și ne-a dat save and quit. Da, am dat. Și dacă mă gândesc bine, ar trebui să fie în partea asta o fosilă. Nu mai e. Nu, că e fosilă. Nu mai e fosilă. Ba, trebuie să fie undeva. Pentru că... Nu, Ba, da, uite. E fosilă aici, dar nu că nu e făcută. Tu stai seama că ne pierdem toată seria. Uite pe un minigame, dă pauză. Ok, o să postez video ăsta ca un video trist. Bye, bye.